Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod din seria cu jocul Hill Climb Racing. În acest episod o să strâng bani să cumpăr mașina asta Race Car și terenul ăsta X-Mess de 300.000. Nu cred că o să le pot cumpăra pe amândouă, dar o să încerc. Dacă vă întrebați de ce am pus videoclipul ăsta acum la ora asta, cât este ceasul? La 6 și 12 minute. Eu am pus acest videoclip la ora asta pentru că astăzi de dimineață m-am trezit de vreme ca să pot termina temele de vacanță, pentru că nu le-am terminat pe toate. Și acum la 5:30 am fost acasă. Și de aceea nu am putut să pun videoclipul de dimineață, cum îl puneam eu de obicei. Nu mai avem timp să fac un backflip. Acum cred că o să am timp. La fix. Deci la fix am făcut backflip-ul ăsta. Ce mă enervează. Măcar am făcut un neck flip. Hai cu încă un backflip. Da, am ratat benzina, dar cred că o să ajung la benzina cealaltă. Și nu cred că o să ajung. Hai. Bine, am ajuns. Încă un backflip. Nu. Da, nu cred că o să pot să strâng 550.000 de bănuți. Pentru că văd că filmez de 5 minute și
De-abia am 270.000 de mănuți. Și haideți să strângem la acest videoclip 5 like-uri. Nu știu ce să fac. Să cumpăr în acest episod aia race car, mașina aceea care prinde foarte multă viteză, sau să cumpăr terenul ăla cu zăpadă Xmas. Hai cu un backflip, hai. Nu, am ratat benzina. Nu mă mai întorc acum înapoi. Hai. Ah. Da, și vreau să vă spun ceva, dacă vreți să continui seria cu provocări nebune, să îmi lăsați jos în comentarii, nu contează la ce videoclip. La orice videoclip, câte o provocare sau mai multe, ca să pot face provocări nebune 3. Dacă nu o să puneți, dacă nu o să scrieți jos în comentarii nicio provocare, o să fac iarăși provocări nebune cu Alexandru Marin, cu vărul meu Alexandru. Dar sper să puneți acolo o provocare sau dacă vreți mai multe. Hai. Hai și cu un backflip. Încă unul. Nu. Așa. Măcar să nu pierd benzina. Bun. Nu avem cum să fac un backflip. Așa. Hai să ajung și la benzină. Hai. Oh. Deci nu cred că rămân aici. Hai. Hai. A, da. Am luat benzina și am murit. Nu știu de ce, dar eu cred că o să pot să cumpăr și mașina și terenul.
Pentru că văd că deja am strâns 440.000 și filmez de 10 minute. Dar nu cred că în 2 minute sau în 3 minute o să pot să-i strâng pe toți, dar o să încerc. Hai mai repede. Nu. Așa. A, da. Am luat benzina și nu am mai putut face nimic. Cred că o să fac videoclipul ăsta de 15 minute. Pentru că vreau să cumpăr și mașina și terenul în același episod. Să nu mai fac încă un episod în care să mă joc puțin și gata, am strâns cei 550.000 pentru cei 550.000, cei 300.000 pentru teren. Nu spune că nu urcă aici. Am făcut și un neck flip și văd că am 515.000, parcă așa văzusem eu. Da, 515.000. Am făcut și 2 backflip-uri. Da. Am murit, dar important este că am strâns banii. Să cumpăr terenul acum și să cumpăr și mașina și o să mă joc cu ele în episodul viitor pentru că deja filmez de aproape 15 minute.
Da, cam atât a fost și cu acest episod și nu uitați, dacă v-a plăcut să apăsați butonul de like și dacă sunteți noi pe acest canal să vă abonați. Eu am fost Valentin și ne vedem data viitoare. Pa!